În acest tutorial o să vă arăt cum să instalați AppSync pentru iOS 7. În primul rând intrăm în Cydia. Intrăm în Manage, Sources, Edit, Add. Acum adăugăm sursa repo.byte your apple.net. O veți găsi și în descrierea videoclipului. Chiar dacă sursa nu este de încredere, o adăugăm. Descărcarea sursei s-a terminat. În acest moment intrăm la Search și scriem AppSync și selectăm pentru 7.0 Plus, care include și 7.0.4. Confirmăm instalarea. Așteptăm să se descarce. În acest moment se instalează. După cum puteți vedea, instalarea s-a terminat. În acest moment restartăm Springboard-ul și după ce instalarea s-a terminat, după ce restartarea se termină, după ce iPhone-ul nostru pornește, putem instala aplicații de pe calculator, aplicații luate, bineînțeles, ilegal, și putem face mult mai mult de atât. Acesta a fost tutorial pentru instalarea AppSync. Până data viitoare, vă salut!